Bă, da, au închis și banda a treia de pe partea asta. Te-am venit numai un camion. Și e și elicopterul aici pe șosea. Da, uite și meleu ăsta, e culoasa spartă, cred că și ăsta a fost un accident. O la ceva prin rus. Da, da, da. Da, bă, colegul, bă, tirul a intrat, uite, de la DHL. Cum? Un tir de la DHL. Aoleu, ce... Doamne ferește. Aoleu, ce aici.